că am început să prinzi o obsesie, o dragoste față de Gigantico Fiara, care totuși este o fiară dragă, nu este... Da. Eu te înțeleg că ești obsedată după mine, după personalitatea mea, după faptele mele, după tot ce reprezintă fiara, dar totuși, dragă, fiara rămâne fiară, că, na, știi cum zic? Ai început să faci un obicei din chestia asta, că vrei să mă sugi, că vrei să... Mă place din mai multe puncte de vedere, dar nu crezi că te cam întins, dragă, te cam, cum să zic eu, te bagi în niște lucruri neînțelese de tine, te bagi în niște lucruri, bine, în privința lui Fiara mă refer, care mă cac pe tine și pe bastarda aia de fiică ta să-i trag muie, să-mi bag pula și tot slobozul în beregata ei. E cam întinsă. Și asta deranjează chiar.